E greu la cules de ciuvaci. Nu. Ce faine sunt astea. Și să fac un ghiveci în care să pun ciuperci. Da, da. Deci ăsta va fi primul ghiveci cu ciuperci, pentru că îmi pare rău de ele să le las să strice. Cam atâta. Pleurotus. Să mai dați pe față. Wow, bă, ce scări, bă! Foarte fain. Ne jucăm și noi. Așa, foarte bine. Jucăm, mă, că asta e artă. Foarte fain. Excelent a ieșit. I was collect almost 10 kilo of mushrooms. Today 5 kilo. Yesterday another 5 kilo, and now I go again. I go again to collect them because they grow now, and I prepare for the winter to have in the winter some mushrooms. Cheers. Da.
not far from the city, maybe. No. You're also big. Yeah, I have also YouTube. Dạ tao.